în al cărei Consiliul de Administrație sunt membru, nu am decis eu, dumneavoastră ați decis. Eu am decis, da. Da. Are peste 400 de milioane la dispoziție necheltuiți. În listele puse la dispoziție acum cu reportarea sumelor, această școală nu apare. A mințit doamna primar sau a încurcat școlile, ca să știm despre ce. În primul rând vreau să vă retrageți absolut toate cuvintele astea care le-a spus până acum în ședințele anterioare. Astea care le-a spus acum și pe următoarele pe care le veți spune, referitor la doamna primar sau toți colegii dumneavoastră consilieri și toți colegii mei din primărie, să vă referiți strict la chestiuni profesionale. Vă avertizez că în momentul în care veți scoate un cuvânt de jignire la adresa persoanelor pe care eu l-am menționat mai devreme, o să fiți cumva suspendată la mai spune vreun cuvânt la acest Consiliu Local. Dacă nu furnizați informații incorrecte, atunci nu o să vă veți da răspund. motive Am înțeles întrebarea, o să vă spun și eu câteva secunde. Atâta decât a furnizat o informație incorrectă, reformulez. Incorect sau confuzie? Doamna Neagu, am înțeles întrebarea. Doamna Neagu, la școala Anton Pan. Le răspunde doamna Militaru. La 2 secunde. Vă rog, haideți doamna Militaru. Unde vreți dumneavoastră? Ați făcut o confuzie în ceea ce privește bugetele școlii Anton Pan. În discuția purtată în Consiliul din luna decembrie, era vorba de bugetul local și sumele alocate unităților de învățământ pentru funcționare, conform costului standard per elev, aprobat prin legislația în vigoare. Acolo ei au avut o sumă alocată de 400 și de mii lei și plățile erau de 200 mii lei. Ceea ce avem noi în ordinea de zi de azi este vorba de bugetul activităților proprii de la unitățile de învățământ. Este vorba de o altă sursă de finanțare, sunt venituri din chirii, sunt veniturile din taxa copiilor care stau în cămin, din taxa copiilor care servesc masa în cantina liceelor. Deci este vorba de cu totul și cu totul alt buget. Informațiile care au fost oferite către dumneavoastră sunt informații corecte. Da. Vă mulțumesc, doamna Militaru. Nu este o invitație așa la un dialog, este doar un răspuns. Vă mulțumesc mult de tot. Haideți să supun... Mai este cineva care vrea să... Nu cred. Vă mulțumesc. Supunem la vot. Cine este împotrivă sau se abține cineva? Nu este nimeni. Unanimitate. Proiectul a trecut. Proiectul numărul 4. 2 secunde să mă și să notez aici ca să nu le pierd rândul. Deci proiectul numărul 4 se referă la un proiect privind modificarea hotărârii Consiliului Local, numărul 321, privind stabilirea salariului de bază în familie ocupațională administrație. Dacă avem discuții aici, în sfârșit, doamna Neagu? Da, vă rog, doamna Neagu. Păi cum să nu avem discuții aici când... Tot câteva secunde aveți la dispoziție, chiar dacă 2 minute... Conform regulamentului, domnul Da, doamnă, președinte, haideți că da. pot să... Vă rog să precizați ce venituri încasează un director de direcție din cadrul familiei administrației. Și aș lua 2 exemple. Directorul direcției sau departamentului, că nu mai știu cum vă numiți, nu mai știți multe, da? Management documente și elaborare proiecte. De ce aceste 2 exemple mă interesează în special? Pentru că mie mi se pare că aceste 2 departamente funcționează defectuos, nu funcționează în interesul cetățeanului. Și vă dau scurt exemplu. Haideți că... Păi nu, dar credeți trebuie să știe cât le plătesc salariile. Dar de unde aveți dumneavoastră impresia asta că nu funcționează instituțiile în folosul cetățeanului? Ați ghicit în bobi, în tarot? Cum ați stabilit dumneavoastră? Dați-mi voie să vă explic. Scurt, voi fi foarte scurt. În primul rând, am depus de 2 săptămâni o solicitare la primărie, da, și nu mi s-ați răspuns, că nu aveți timp să răspundeți mie la solicitări ce privesc bunul mers al orașului. Pentru că lucrăm în folosul cetățeanului, nu în folosul dumneavoastră, doamnă. Haideți. Păi e în folosul cetățeanului. 1. Care este valoarea proiectelor implementate în 2024 la... Asta e altă discuție. Eu asta am întrebat, nu vreau să-mi răspundeți la întrebarea asta. Haideți la proiectul ăsta, că vreau să ne explicați destul de repede. Deci management documente, cât timp vă ia să răspundeți la 2 întrebări? 2 întrebări v-am pus.
Deci, acum 20 de ani, și eu m-am plâns de mult de chestia asta, acum 20 de ani, cu un angajat, un funcționar... Haideți să vă microfonul să vă explic cum stă situația. V-am oprit microfonul. Deci, proiectul ăsta de hotărâre se referă la ceva. Acum dumneavoastră ne certați pe noi că nu v-am răspuns în timp util. Nu cred că a depășit cineva termenul legal. La proiectul ăsta aveți ceva de întrebat și vă desfac microfonul. Gata, doamnă. Haideți, doamna Nemțeanu, vă rog frumos. Doamna Nemțeanu, scurt, la 11:30 trebuie să fim la Cupa Davis. Haideți. Salariilor de bază aflate pe buton. Okay. Deci noi, în momentul de față, avem supus aprobării Consiliului Local un proiect de menținere a salariilor de bază aflate în plată. Dacă doamna consilier dorește să afle nivelul de salarizare din primărie, acesta este un document public, este o hotărâre de Consiliu aprobată tot de Consiliul Local. În momentul de față nu intervenim, dumneavoastră aveați aceste informații și le aveți oricând la dispoziție pe site-ul primăriei Craiova, la rubrica hotărâre de Consiliu. Vă mulțumesc, doamna Deci nu știți cât aveți salariu să spuneți craiovenilor? Nu am spus, doamna, asta, am spus că aveți aceste informații și le-ați avut aveți și până acum. Dacă informațiile sunt publice. Eu nu sunt interpretul personal al nimănui. Doamna Nemțeanu, vă mulțumesc mult de tot. Mai avem discuții? Nu mai avem discuții. Supunem la vot. Abțineri sau împotrivă, dacă vreau. Da. Doamna Neagu, domnul Belu, domnul Cârceac, nu, și dumneavoastră, bineînțeles, dar bine, știu că... Da? Sigur. Numărăm voturile? Da, 3 abțineri, a trecut. Punctul numărul 20, scuzați-mă, numărul 5. Proiect de hotărâre privind acordarea normei de hrană personalului Poliției Locale aferente lunii ianuarie 2025. Avem discuții aici. Doamna Neagu, ați mai primit informații și ieri în comisie. Eram prezent acolo, dar haideți că vi se... Dar scurt, da. Apăsați pe buton, că nu se înregistrează ce spuneți. Nu știu ce cuvânt să folosesc ca să nu se simte nimeni jignit, dar nu folosiți niciun cuvânt, întrebați decât. 5 lei. Puteți să ne spuneți ce poate să cumpere oamenii ăia cu 5 lei? Asta vreau să întreb. 5 lei normă de hrană. Gata, am înțeles. Haideți, doamna Nemțeanu, tot scurt vă rog, dar nu e vorba de 5 lei, da. Știu că nu e vorba că au salarii 10.000 de lei, de asta e altă discuție, eu vorbesc de norma de hrană. Știu că este un material foarte stufos, dar aveți timp 5 zile să-l studiați, doamna. Gata, e suficient, era o apreciere, dar nu invitații la dialog. Îmi apare că dumneavoastră nici titlurile nu le-a studiat. Doamna Nemțeanu. Da. Din nou aveți în raportul de specialitate toată legislația. 5 lei aceștia pe care dumneavoastră îi tot menționați aici, ca fiind puțin, mă miră lucrul ăsta, sunt dați de lege, să știți, nu noi stabilim valoarea. Este o valoare zilnică a alocației de hrană și asta este cumva tot prin lege acordat suplimentar celor care lucrează în schimburi. Repet, este dată în lege, este anexă la o legislație proprie. Noi doar o preluăm în hotărâre, facem o formalitate. Am înțeles, doamna Nemțeanu, deci noi nu stabilim lucrul ăsta, noi decât aplicăm legea. Vă mulțumesc, doamna Nemțeanu, mai avem discuții? Nu mai avem discuții. Supunem la vot cine este împotrivă sau se abține. Nu, este unanimitate, nu s-a mai abținut nimeni. Este foarte bine, unanimitate, că așa stă bine unui Consiliu serios. 6. Da. Mandatarea reprezentantului, deci un proiect de hotărâre privind mandatarea reprezentantului Consiliului Local al municipiului Craiova să voteze în adunarea generală a asociațiilor RAT SRL. Dacă avem discuții aici, nu avem discuții, nu avem nicio mână ridicată, supunem la vot cine este împotrivă sau se abține cineva? Nu, unanimitate, vă mulțumesc. Proiectul numărul 7, proiect de hotărâre privind mandatarea reprezentantului Consiliului Local al municipiului Craiova să voteze în adunarea generală a SC Piețe Târguri SRL. Dacă avem comentarii aici, nu sunt, vă mulțumesc. Se abține domnul Tudor, da? Am notificat acolo. Avem unanimitate că da, s-a abținut domnul Tudor. Proiectul corect, nu participă, da. Proiectul numărul 8 este un proiect privind mandatarea reprezentantului municipiului Craiova să voteze în
Adunarea Generală a Asociațiilor, Asociații de Dezvoltare Intercomunitară Craiova. Domnul Câplea, vă rog, avem discuții. Da, domnul Câplea. Mulțumesc. Vă rog. Consilierii PNL nu vor vota acest punct de pe ordinea de zi prin care se propune majorarea tarifului la apă și canal. Nu pentru că nu am înțelege legislația în vigoare, ci pentru că toate măririle de tarif din ultimii ani nu se reflectă în calitatea serviciilor publice oferite de către compania de apă Oltenia. Vedeți ce se întâmplă după fiecare ploaie mai însemnată, vedeți că este un grad foarte mare de nemulțumire în rândul cetățenilor în privința lucrărilor efectuate de compania de apă. Mulțumesc. Doamna Zmarandache, vă rog. Bună ziua. Bună ziua. Domnul președinte, am și eu o întrebare să vă adresez. Da, doamnă. Cu privire la când o să fie publicat pentru consultare raportul privind analiza impactului creșterii prețului principalelor elemente de cheltuieli asupra strategiei de tarifare. Am înțeles. Strategiei de tarifare și impactul. Bun. Da, domnul director, 2 secunde. Cumulăm întrebările. Nu mai avem întrebări. O să răspundem. Haideți să răspundem acum, pentru că nu mai sunt întrebări. Și o să răspundem scurt și cu... Trecem mai departe. Vă rog. Da, tot așa scurt, domnul director. Deci, strategia de tarifare s-a stabilit dintotdeauna conform investițiilor pe care compania le-a făcut din fonduri europene până în acest moment, sau acum pe care le vom face din fonduri proprii. În 2022 a apărut un ordin 230 al ANRSC, care este și raportorul României la Comisia Europeană, care ne obligă pe toți operatorii din țară să facem un plan de afaceri cu o strategie de tarifare până în 2029, la care să se reducă și pierderile, adică apa nefacturată, pentru că este o problemă mondială, apa potabilă, și va fi o problemă mondială, la un coeficient de 22% din apa pe care noi o plătim la apele române. În momentul de față, la nivel de țară, sunt 47 de operatori mari. Media pierderilor este undeva la 48%. Noi nu suntem la 48%, suntem la 39%. Acest ordin ne obligă ca până în 2029 să reducem pierderile, cum vă spuneam, la 22%. Nu poți să reduci pierderile dacă nu ai investiții. Se pare că fonduri europene nu o să mai fie. Este posibil să apară totuși, dar nu este o certitudine. Și atunci, prin această majorare, cu 1 leu și ceva pe apă potabilă, cu 1 leu și ceva pe canal, 1000 de litri, 1 metru cub, înseamnă 2000 de sticle. O sticlă din aceasta o cumpărați din PECO cu echivalentul a unui preț pe metru cub pe care îl luați de la compania de apă. Și este apă potabilă, apă de cea mai bună calitate. Iar ce spuneți, domnule consilier Câplea, că managementul nu este unul performant, uitați-vă, vă rog, pe analize la nivel de țară unde se situează compania de apă Oltenia. Uitați-vă la absorpția de fonduri pe care a avut-o în anii anteriori, în anii acestea, investițiile pe care le-a făcut compania, a absorbit cei mai mulți bani europeni. Și anul trecut, și acum 2 ani, și din 2012 facem acest lucru în fiecare an. Dacă anul trecut, în 2024, redevența către Primăria Craiova a fost de aproximativ 6 milioane, bani care se întorc într-un cont de unde se fac investiții, în acest an, 2025, țineți-vă de scaun, va fi de 60 de milioane de lei. Acești bani se vor întoarce în investiții. Compania de apă nu înseamnă doar Craiova, dumneavoastră vă raportați doar la Craiova, nu. Compania de apă înseamnă, în momentul de față, 29 de UAT-uri unde noi operăm și încă 10 UAT-uri unde sunt investiții și urmează să le preluăm până la sfârșitul acestui an, cum ar fi Mischii, Ghercești, Bucovăț, Cerăt, Ostroveni, Maglavit și alte, Rast. Asta înseamnă compania de apă. Da, mulțumesc. Vă mulțumesc și eu, domnul director. Păi n-am terminat cu întrebările. 2 secunde. Doamna Zmarandache. Voiam și eu să mulțumesc domnului director pentru aceste răspunsuri, însă eu am adresat această întrebare
pentru ca cetățenii Craiovei să se lămurească cu privire la creșterile prețurilor și tarifelor aferente serviciului public de alimentare cu apă și canalizare. Se pot lămuri cetățenii Craiovei doar atunci când apare acest raport și pot înțelege aceste creșteri. Mulțumesc! Pe site-ul companiei găsiți toate informațiile de care aveți nevoie, atât dumneavoastră cât și cetățenii din acest municipiu sau din cele două județe, Dolj și Gorj, unde compania operează. Din câte știu, mă scuzați, este afișat pe adioltenia.ro acest raport. Haideți să nu facem un dialog totuși. Domnul director, dacă puteți să reduceți puțin discursul și să explicați, doamne, dacă mai e ceva de spus. Tocmai ce i-a spus, de fapt. I-am spus, am răspuns la întrebare. Ok. Deci, să mai fac și eu, mulțumesc, domnul director, să mai fac și o completare. Această strategie este pe 5 ani, adică din 5 în 5 ani se mărește prețul cu maxim 2 lei în situația de față. Mie mi se pare foarte puțin. Nu, domnul viceprimar, în acest an este o creștere puțin mai măricică de 1 leu și ceva, v-am spus, 1 leu și ceva, 2000 de sticle, da? Atâta reprezintă, 2000 de sticle, dintre astea înseamnă 1 metru cub. Vă mulțumim mult pentru comparație, domnule director. Doamna Neagu, scurt, dar v-am spus înainte de a chema pe domnul director să îi puizăm întrebările, ca să nu facem așa. Vă rog. Păi eu am stat cu mâna sus, dar nu haideți repede. Deci 1 leu și ceva și cu 1 leu și ceva la canalizat sunt vreo 2 lei. Deci 2 lei și ceva. Mă rog, 2 lei și ceva, dar nu despre asta voiam să vorbesc. Ați menționat că redevența anul acesta va fi de 60 de milioane și să ne ținem bine, eu m-am ținut bine de scaun. De unde scoateți banii ăștia dacă 1 leu nu reprezintă mare lucru, având în vedere că anul acesta abia ați plătit o redevență de cât? 2-3 milioane și ați scos profit de 30 de milioane. Dacă intrăm în amănunte care n-au legătură cu proiectul de ordine de zi. Doamna Neagu, haideți să vă... Ați puiat întrebarea, domnul director, aveți exact 15 secunde. Vă aștept la companie ca să vă spun ce se întâmplă și cu profitul. Nu le ia nimeni profitul, se întorc tot în investiții. Vă mulțumesc, domnule director. Vedeți, dacă dați informații suplimentare, ne agățăm de lucruri care... Vă mulțumesc mult încă o dată. Bun, haideți să supunem la vot proiectul... Da. Haideți să supunem la vot. Cine este împotrivă sau se abține, vă rog? Da. Deci acest proiect a trecut cu 14 voturi. Da. Vă mulțumesc mult de tot. Proiectul numărul 9 este un proiect privind aprobarea planului de activități sau lucrări de interes local pentru beneficiarii cu venit minim de incluziune, precum și pentru părinții ai căror copii beneficiază de măsuri de protecție socială pentru 2025. Dacă avem discuții aici, vă rog. Nu avem discuții, vă mulțumesc, supunem la vot. Cine este împotrivă? Cine se abține? Unanimitate, vă mulțumesc. Proiectul numărul 10, proiect de hotărâre privind aprobarea planului anual de acțiune privind serviciile sociale administrate și finanțate din bugetul local al municipiului Craiova. Avem discuții aici? Nu avem discuții. Doamna Neagu, da. Haideți, scurt. Nu aș avea mare lucru de... Doar 2 întrebări scurte, vă rog frumos. Da. Mai există parteneriat protocol între Asociația Vasiliada, Asociația Metropoliei Olteniei, da? Cu DGASC-ul? Da. Da? Mai există? Și cum contribuie asociația asta la îmbunătățirea standardelor de asistență socială? Asta una. Câți bani sunt folosiți efectiv pentru ajutorul oamenilor cu nevoi speciale? În acest plan anual, explicați modul în care s-a analizat acest plan din punctul de vedere al ajutorului către beneficiar. Deci câți bani ajung pe cap de beneficiar? Da. Am reținut, doamna Neagu, vă mulțumim. Vă mulțumim, doamna Neagu. Bani care ajung pe cap de angajat. Am reținut aceste întrebări, da? Cele 2 întrebări. O să vă răspundem la următoarea ședință locală sau în scris dacă vreți să facem lucrul ăsta. Am reținut, vă mulțumim mult de tot. Mai are cineva discuții, vă rog? Nu. Supunem la vot cine se abține sau este împotrivă cineva? Nu? Nu? Unanimitate. Proiectul numărul 11, proiect de hotărâre privind aprobarea pentru 2025 a numărului de asistenți social a persoanelor cu handicap grav.
Dacă avem discuții aici, nu avem discuții, supunem la vot cine este împotrivă, nu avem voturi împotrivă, nici abțineri, unanimitate, vă mulțumesc. Proiectul numărul 12, privind modificarea poziției 1 din anexa 2 a hotărârii Consiliului Local, numărul 791, dacă avem discuții, nu avem discuții, supunem la vot cine este împotrivă, nimeni, se abține cineva, nu, unanimitate, vă mulțumesc. 13, proiect privind atestarea persoanelor fizice care au dobândit calitatea de administrator de condominii, nu avem sigur aici niciun fel de observație. Supunem la vot cine este împotrivă, nu, nimeni, se abține nimeni, unanimitate, vă mulțumesc. 14, privind un proiect privind declararea de uz și interes public a unor bunuri dobândite de autoritatea publică locală. Dacă avem discuții aici, nu avem, vă mulțumesc. Supunem la vot cine este împotrivă sau se abține cineva. Nimeni. Unanimitate, vă mulțumesc. Proiect de hotărâre 15. Proiect de hotărâre pentru actualizarea inventarului bunurilor ce alcătuiesc domeniul privat al municipiului Craiova. Dacă avem discuții aici și nu avem discuții, supunem la vot cine este împotrivă. Nu avem voturi împotrivă și nici abțineri. Și o să avem unanimitate, o trecem mai departe. Vă mulțumesc. Proiect de hotărâre privind modificarea hotărârii Consiliului Local al municipiului Craiova, numărul 239 pe 2024, privind darea folosință gratuită către Tribunalul Dolj a unui spațiu de pe Simion Bărnuțiu. Avem ceva discuții? Nu avem discuții. Împotriva, abțineri? Perfect. Totul, unanimitate, vă mulțumesc. 17. Proiect de hotărâre privind darea în administrare către Direcția Generală Asistență Socială a imobilului din Lăpuși. Este acolo un imobil din Lăpuși. Avem discuții aici? Nu avem discuții. Nu avem discuții. Vot împotrivă sau se abține cineva? Nu. Unanimitate, vă mulțumesc. Proiect de hotărâre privind prelungirea duratei contractelor de închiriere privind bunurile imobile proprietate privată a municipiului Craiova. Așa. Avem discuții aici? Nu avem discuții. Împotrivă? Nu. Abțineri? Nu. Unanimitate, vă mulțumesc. 19. Proiect de hotărâre privind aprobarea listei de priorități pentru atribuirea unor spații de destinație decât cea de locuință, respectiv destinația de sediu. Dacă avem discuții, da, doamna Neagu. Aici foarte scurt. Solicit retragerea acestui proiect de pe ordinea de zi, întrucât conține documente inexacte, chiar cu informații false. De exemplu, certificatul acela emis de circumscripția electorală spune așa, că doamna Geamănu a fost ales deputat pe 24 Vedeți că noiembrie. la punctul 18 este altceva. Acolo este 19. Le-ați încurcat, ca de obicei. La 19 vorbesc, da. Nu, eu am zis 18 acum. S-a votat 18. Scuzați-mă, da. La 19, da, aveți dreptate. Da, da. Deci în certificatul acela spune că doamna Geamănu a fost ales deputat pe 24 noiembrie. Păi când am avut noi alegeri pentru deputați pe 24 noiembrie? Da, parcă s-au anulat alegerile din 24 noiembrie și au fost pentru altceva, pentru președinte. Având în vedere că este un eveniment de notorietate care nu poate fi contestat, orice eroare care este în conținutul său este acoperită. Sunt îndreptat, veniți cu proiectul îndreptat, cu actele corecte, adică la... Doamna consilier, probabil dacă acest certificat emis de circumscripția electorală era fals, nu era validat în Parlamentul României atunci când s-a constituit Parlamentul. Păi și de ce puneți acte cu informații eronate? Doamna, este un act emis de circumscripția electorală. Este o eroare materială. Dumneavoastră sunteți de la implementare, sau de unde sunteți dumneavoastră? Cum vă cheamă? Domnul director acolo. Cum vă cheamă pe atașa și procesul verbal cu rezultatul alegerilor, dacă doriți să Deci 100 de oameni din primărie sau 200-300 cât sunteți, n-ați putut să vedeți o astfel de eroare? Noi nu putem îndrepta erori de Doamnă, în primul rând vreau să spun că doamna este deputat în momentul în care primește mandatul. Nu, ascultați-mă cu atenție. Procedura este următoarea. Doamna devine deputat când primește mandatul dumnei, este validat. Da, domnule, n-am vrut să știu dacă îmi puneți un act. Da, vorbiți în van acum. O să vorbiți degeaba. Deci, doamna este stabilit, validat, deputat într-un moment ulterior datei alegerii. Dacă acel act conține o greșeală, o eroare materială, se poate îndrepta. Așa că am încheiat subiectul ăsta, vă rog mult de tot. Domnilor, emitenții nu sunt autoritățile locale. Da, noi ca să îndreptăm o eroare trebuie să fim un emitent. Deci vă rog foarte mult.
Haideți... Vă rog foarte mult să discutăm pe temenicia și legalitatea. Nu că vă dau eu drum. Nu poate fi îndreptată de către noi, nu suntem emitenții. Evenimentul de acest gen fiind de notorietate, deci nu are niciun impediment de a fi validat de către dumneavoastră astăzi, eu vă spun din punct de vedere al condiției de legalitate. Deci aveți această siguranță a condiției de legalitate de care răspund prin contrasemnătură. Păi condiția de legalitate... Păi, haideți că nu e un dialog, doamna secretar. Vă rog eu frumos. O să vă opresc microfonul amândurora, vă rog mult. Am încheiat socotelile aici. Haideți să avem, dacă mai avem discuții. Nu mai avem discuții, supunem la vot cine este împotrivă sau se abține. Doamna Abținere până verificăm, până corectați documentele. Deci avem aproape unitate, ca să zic așa. Da, doamna Neagu se abține. Avem un proiect de hotărâre la punctul numărul 20 privind modificarea contractului de concesiune numărul 274 din 2006, încheiat între municipiul Craiova și Fanti Group SRL. Dacă avem discuții Domnule aici... Domnule președinte, un punct de vedere aș dori. Domnul Cârceag, haideți să încep cu dumneavoastră, chiar dacă nu e prea politicos, dar doamna Neagu a tot vorbit. Și pe lângă subiect. M-am uitat puțin pe proiect și înțeleg că motivul principal pentru care să aprobăm creșterea suprafaței concesionate către firma respectivă e ca să ne crească revedența, ceea ce este un lucru bun, dar știm cu toții cum funcționează restaurantele, mai ales din parc. Ele au devenit proprietate privată, clădirea a devenit proprietate privată, care au fost gândite să utilizeze suprafața din jur. Ce vreau eu să întreb este, noi acum vrem să le concesionăm acest spațiu, terasa din jur, dar fiecare cetățean care a fost acolo știe că firma respectivă și restaurantul respectiv s-a folosit de spațiul ăla de când lumea. Eu să înțeleg dacă până acum cât au plătit pentru închirierea spațiului respectiv și sub ce formă, pentru că s-au folosit de el pentru a pune mese, cât vor plăti acum, când le concesionăm spațiu pentru modificări, și dacă acest lucru se merge din punct de vedere financiar. De ce întreb asta? Pentru că zona respectivă este monument istoric și vreau să înțeleg dacă se merită să le permitem să facă mari modificări asupra structurii terasei, față de cât, și cât încasăm față de cât am încasat până acum, dacă am încasat ceva. Da. Domnule președinte, am și eu un punct de vedere la acest. Și eu, domnule președinte. Da, domnul Gădăgescu, vă rog. Domnule președinte, am analizat toată documentația legată de acest punct de pe ordinea de zi și am observat din raportul formulat de Direcția Patrimoniu, am observat faptul că se va schimba destinația acestei terase, urmând a fi o terasă acoperită probabil, deoarece activitatea comercială nu va mai fi una sezonieră, ci una desfășurată pe întreg parcursul anului, astfel încât nu este posibil desfășurarea în regim de terasă decât printr-o terasă acoperită. Ori în acest caz, domnule președinte, dispozițiile legii 422 din 2021 privind protejarea monumentelor istorice sunt imperative și aici mă refer la articolul 5, care menționează în mod clar faptul că în actele de concesionare se va menționa regimul de monument istoric al imobilor și obligația protejării acestora. Ori, domnule președinte, în cazul unei modificări, având în vedere că este un monument clasat în clasa A, Parcul Romanescu, eu cred că este necesar și obligatoriu un aviz sau măcar un punct de vedere al Direcției de Cultură, ceea ce nu am identificat în documentația existentă ca și acte adiacente proiectului de hotărâre. Astfel, da, domnul Gădăgescu, vă mulțumesc mult. Noi credem întrebarea, așa înțeles-o și domnul că se impune retragerea de pe ordinea de zi până la momentul la care Direcția de Cultură va formula un punct de vedere. Am luat act de propunerea dumneavoastră. Da, doamna Neagu, vă rog. Ce nu se spune în documentele de pe site-ul primăriei este că există un dosar penal pe rolul parchetului în momentul de față, tocmai ce am primit acest răspuns de la Direcția de Cultură Dolj, care comunică în felul următor. Imobilul la care faceți referire, nu am avut nicio solicitare de aviz sau de punct de vedere la Comisia Zonală a Monumentelor Istorice. Vă comunicăm totodată că am făcut verificări la fața locului încă din primele zile ale șantierului, pe care l-am blocat, mai ales că terenul deja a fost împrejmuit ilegal, fără autorizație. Deci suprafața asta pe care o solicită această firmă este deja împrejmuită fără autorizație. Atenție! Și spune Direcția de Cultură, în momentul de față există
am fost împreună cu reprezentanții IPJ-DOL, s-a deschis un dosar penal care se află în lucru la parchet. Lăsați, așa se deschid multe dosare și se termină fără Ce ne spuneți despre această situație? Faptul că nu este identificat, nu e panou de identificare a investiției, nu există autorizație de construire nici pentru renovările care se fac, sunt deja schele acolo puse, nu există autorizație și documente legale pentru împrejmuire. Deci, practic, această firmă a furat din terenul statului, mai mult decât atât, este teren, monument, ce face parte dintr-un monument istoric. Și întrebările chiar Aștept răspuns. Dumneavoastră ați venit din Caracal puțin mai târziu în Craiova și n-aveți de unde să știți că acel gard este de pe timpuri acolo. Domnul Păloiu, vă rog frumos să vă abțineți la astfel de comentarii despre mine, pentru că... Au trecut cele 2 minute, domnul Gâlea, dacă dumneavoastră binevoiți să răspundeți doamnei Neagu și chiar vă rog. Vă mulțumesc. Bună ziua. În primul rând, amplasamentul respectiv nu face parte din Parcul Nicolae Romanescu. Dacă veți analiza toate documentațiile cadastrale, inclusiv cea publică a ANCPI-ului, ETERA, acest amplasament este în afara Parcului Nicolae Romanescu, deci nu este parte din parc, care este monument istoric clasa A, parcul. În ceea ce privește lucrările, concesiunea, nu este în concesionarea, modificarea contractului de concesiune, de fapt, prin majorare de suprafață, nu este necesar acest aviz de la monumente istorice. Avizul de la monumente istorice este necesar în cazul în care s-ar solicita obținerea unei autorizații de construire. Doamna consilier, în cazul în care nu știți, pentru monumentele istorice clasa A, solicitările de avize nu se fac la direcțiile regionale. Aceste solicitări de avize se fac la Ministerul Culturii. Deci, cei de la Dolj nu aveau cum să aibă cunoștință dacă există vreo astfel de solicitare de aviz pentru lucrările construcției, proprietatea celui care are concesionat terenul de sub această construcție. Da. În ceea ce vă rog frumos să mă lăsați să termin. Vă rog frumos să mă lăsați să termin. V-am ascultat, lăsați-mă să termin acum. În ceea ce privește interpelarea domnului consilier Cârceag, de-a lungul timpului, fostul proprietar, pentru că până anul trecut a fost un alt proprietar al fostului restaurant Planters, pe timpul verii solicita acord de ocupare temporară a domeniului public. Nu vă pot spune acum sumele pe care le plătea, pentru că, vă dați seama, trebuie mers și verificat în arhivă. În ceea ce privește costurile viitoare, veți vedea că în proiectul de hotărâre, la punctul 3, se va întocmi un nou raport de evaluare și se va renegocia redevența. Da. Vă mulțumesc mult, domnule director. Haideți să supunem la vot. Dacă avem voturi împotrivă sau se abține, deci avem un vot 2, 3 împotrivă, 4, 5 împotrivă, 6, 7. Da, vă mulțumim mult. 20 de voturi pentru înseamnă că acest proiect a trecut. La proiectul numărul 21 avem un proiect privind modificarea contractelor de închiriere încheiate cu agenții economici de către Mitropolia Craiova pentru amplasamentul situației în George Enescu, numărul 79. Așa, avem o persoană, o doamnă consilier care se abține de la vot. Nu. Doamna Ungureanu, da. Păi, avem 20. Și avem discuții. Acum, doamna Leagu, aveți răsplată. Întreb eu dacă sunt discuții. Nu ridicați dumneavoastră mâna așa când vreți dumneavoastră. Avem discuții? Da, doamna Leagu, vă rog. Întrebare scurtă. Ce venituri generează aceste contracte de închiriere? Total, o cifră, da. Acum le-am preluat și o să vedem. Mulțumesc mult. O să supunem la vot. Mai avem discuții? Nu. Cine este împotrivă? Se abține cineva? Nu. Da. Am eu abținere. Da, asta știm, v-am notat, doamna Ungureanu, știm asta. Avem proiectele 22, 23, 24, care se leagă cumva de același subiect, și anume modernizarea depoului și, practic, sunt două componente, modernizarea depou
și componenta de management al traficului, iar la final, al treilea proiect se referă la proiectul general care cuprinde pe amândouă. Haideți să, dacă avem discuții, le-aș vota cumva, aș spune la vot, haideți să zicem peste ele totuși, în bloc, dacă avem discuții. Vă rog, doamna Neagu. 22, haideți să facem 22. Le votăm în bloc sau separat? Ați zis să le votăm în bloc sau separat? Haideți separat, nu, separat 22, haideți. La 24, da. Deci pentru 22. Da. Bun, 22, cine este împotrivă, cine se abține? N-avem voturi, unanimitate, 23. N-avem discuții și vot la fel, unanimitate. 24, haideți, doamna Neagu, discuții. Mulțumesc. Depoul ăsta se numește, știți că se numește așa popular și depoul promisiunilor. În 2019, când a demarat, pe care pentru că am lucruri nu puteți să le acoperiți, interesante. vă rog să vă abțineți de la aceste aprecieri. Întrebați păi efectiv. Dumneavoastră mă apreciați foarte tare. Haideți, vă rog. Haideți. Repede. Deci în 2019 ar fi costat, dacă s-ar fi implementat, de 61 de milioane de lei, acum este aproape dublu. Dar dincolo de asta, știți, ca să atragem bani de la Uniunea Europeană, trebuie să și implementăm proiecte, nu doar să scriem proiecte, da? În aprilie 2022, doamna Vasilescu afirma că modernizarea depoului de tramvai fusese realizată în proporție de 55%, deși nimeni nu vedea lucrul ăsta. Culmea, în noiembrie... așa s-a întâmplat. Câteva luni mai târziu, în noiembrie 2022, ne anunță fără regrete că proiectul a eșuat și fără explicație, evident. S-au plătit atunci și niște bani către minister, da? Vreo 68.000 de lei. Cine a suportat această pagubă? De unde s-au luat acești bani? Și dacă mai sunt în vigoare cele două hotărâri de Consiliul Local care s-au aprobat în 2019 pentru modernizarea aceluiași depou de tramvai, de ce mai trebuie să mai aprobăm acum o nouă hotărâre de Consiliul Local? Gata, vă mulțumesc mult. Mulțumesc. Mai avem ceva, vreo întrebare ca să epuizăm întrebările? Nu, doamna Motocu, vă rog, doamna Motocu, vă rog, scurt, vă rog. Apăsați pe un buton acolo ca să se și audă. S-a reziliat ca urmare a neaprobării în Consiliul Local a modificării indicatorilor tehnico-economice aferenți proiectului. Orice documentație de avizare, conform ghidului, în speță aceste daliuri de care dumneavoastră vorbiți, nu pot fi depuse la finanțare dacă au fost elaborate sau nu au fost revizuite sau au fost revizuite cu mai mult de 2 ani în urmă. La momentul actual, suntem în faza în care urmează să încheiem acest contract de finanțare. Deci este clar că noi nu puteam depune acea documentație care dumneavoastră Consiliul a aprobat-o în 2019, pentru că nu mai era eligibilă conform ghidului, era mai veche de 2 ani și nu fusese revizuit. S-a făcut, s-a Neagu, implementat 55% din proiect în 2019. V-am oprit microfonul. Deci nu v-am invitat niciodată pe dumneavoastră sau domnii director sau doamnele director să purtați un dialog. Ați adresat o întrebare, doamna Motocu v-a răspuns, dumneavoastră trebuie să vă însuciți acest răspuns, nu vă convine, faceți o altă interpelare altată. Doamna Neagu, v-ați epuizat timpul. Vă mulțumesc. Domnul Gâdea, vă rog frumos. Domnul Gâdea. Da, vă rog, domnul Gâdea. 2 secunde să... Mulțumesc, domnul președinte. Stimați colegi, am și eu un singur punct de vedere care se adresează către doamna Neagu. Doamna consilier, cu rugămintea înainte să nu mă opriți, doar o secundă, un singur punct de vedere. Dumneavoastră de luni de zile vorbiți de risipa banului public într-un oraș care se dezvoltă într-un mod extraordinar de frumos. Mai bine ați avea grijă să transmiteți colegului de la USR la Timișoara, unde mai bine de 2.500.000 de euro au fost cheltuite pe studii uitate prin dosare. Vă rog să nu mă întrerupeți, doamna Neagu, da? Pentru o maternitate care nu s-a mai construit nici în zi. V-am oprit microfonul amândurora pentru că nu aveți dreptul, nu v-am misionat să purtați un dialog. Domnul, vă rog frumos.
Rugămintea ar fi să votăm constructiv aceste proiecte și ritmul de dezvoltare al municipiului Craiova. Eu apreciez dorința dumneavoastră de afirmare, dar nici de cum aceste acuzații, fiindcă pierdem efectiv timpul. Dumneavoastră tot puneți problema risipului banului public într-un oraș care se dezvoltă extraordinar. Da. Haideți să supunem la vot. Mai avem discuții? Da, doamna Neagu, opriți-vă de la dialog. Haideți, dacă mai avem ceva discuții, nu mai avem, propun să o punem la vot. Cine este împotrivă? Doamna... Un vot împotrivă. Deci aveți un vot împotrivă de la doamna Neagu. A, votează pentru. A ridicat mâna la vot. Păi, a înțeles, dumneavoastră e greșit. Bun, haideți să trecem și peste acest punct. 25, deci avem unanimitate. 25, proiect de hotărâre privind modificarea anexei în hotărârea numărul 142. Dacă avem discuții aici. Da, doamna Neagu. Păi domnul coleg mi-a ridicat, nici măcar nu știu cum îl cheamă, nu știu cine e domnul. Domnul Gâdea. Domnul Gâdea mi-a ridicat mingea la finul că vorbea de risipa banului public. Uite aici, este un proiect acesta de risipa banului public, nu foarte mare. Faptul că în 15 ianuarie, acum 2 săptămâni, ați chemat de îndată să luăm o hotărâre, pe care acum ne chemați să o anulăm. Asta este tot risipă a banului public și a banului nostru. Am înțeles. Doamna Neagu, haideți să vă spun, la acest proiect, și este vorba de parcul fotovoltaic care se face la Șimnic acolo, ascultați-mă, vă rog frumos, opriți-vă. Opriți-vă. Deci, avem situația următoarea. Acolo, municipalitatea nu contribuie cu bani, așa că nu se impune să ne trageți de corect că facem risipă. 2 la mână, proiectantul a făcut o modificare în proiect la un invertor de la 100 de kW la 101 kW. AFM a observat acest lucru și ne-a cerut să rectificăm. Nu e niciun fel de problemă. Vă mulțumesc, supunem la vot. Supunem la vot. Mai avem discuții? Nu mai avem discuții, supunem la vot. Vreau să știu dacă avem un voturi împotrivă sau se abține cineva. Nu avem unanimitate, vă mulțumesc, discutăm degeaba, se pare. La punctul numărul 26 avem un proiect care privește modernizarea grădinii Patria. Vă mulțumesc, haideți să avem discuții. Dacă avem, dacă n-a... Tot doamna Neagu, bineînțeles. Scurt. Da. Imediat. Am oprit microfon. Mă bucur că se face acest proiect. Acolo nu se înregistrează, aici se înregistrează. Vă rog. În cazul acesta eu nu vreau să critic, mă bucur că se face acest proiect. Era și momentul să... Bine, nu se știe când, că nu spune decât în 12 luni de execuție, dar nu se știe când începe. De unde luați banii? Doamna Neagu, citiți proiectul de hotărâre, că scrie acolo. Din bugetul local, dar bugetul local are anumite destinații. De unde exact? Răspuns simplu, bugetul local. Vă mulțumesc, mai avem discuții? Păi de unde? Avem discuții, mai avem discuții? Nu. Supunem la vot. Cine este împotrivă sau se abține cineva? Nu. Unanimitate. Da. 27 avem un proiect privind actualizarea devizului general pentru modernizarea străzii Alunului. Nu avem discuții, sunt convins. Supunem la vot cine este împotrivă sau dacă se abține cineva. Nu. Unanimitate, vă mulțumesc. 28. Proiect de hotărâre privind aceeași poveste, dar pentru țada Cocorului. Nu avem discuții. Supunem la vot cine este împotrivă, se abține cineva. Nu. Unanimitate, vă mulțumesc. 29. Avem un proiect privind modificarea regulamentului privind condiții de amplasare a construcțiilor cu caracter provizoriu care se de comerț stradal. Avem discuții? Nu avem discuții. Împotrivă cineva? Nu se abține nimeni. Unanimitate, vă mulțumesc. 30. 30. Desemnarea reprezentantului municipiului. Bun. O să avem... Da. O să fie următoarea situație. Între 30 și 34, punctul ăla de peste ordine de zi o să-l băgăm aici la 34, o să fie cu vot secret pentru că se referă la persoane, dar în timp ce se votează, v-aș ruga să punem discuțiile ca să mergem în paralel, să avem discuții vis-a-vis de lucrurile astea.
în paralel, pentru ca să concentrăm puțin, să nu ne întindem foarte mult, pentru că vă rog, și acum sincer vorbesc, trebuie să ajungem la cei de la Cupa Davis, ne așteaptă să tragem la sorți jocurile care vor urma. Vă rog, doamna secretar. Punctele 30, 31, 32, care se referă la persoane, vor fi nominalizate și regăsiți în buletinele de vot. 34 cu privire la alegerea viceprimarului, așteptăm propunere acum. Și 33 urmează când noi distribuim, dumneavoastră să le examinați și pe acesta și să continuăm să suspendăm. Păi atunci, ca să le cumulăm cumva, o să revin și asupra punctului 34 și anume propunerea viceprimarului. Și o să spun și eu câteva cuvinte aici, scurt de tot, având în vedere că cetățenii orașului Craiova au votat și au exprimat votul într-un anumit fel la alegerile locale în 2024, pentru o mai bună reprezentare a cetățenilor Craiovei în Consiliul Local, dar și în Primăria Craiova, PSD nu o să facă nicio propunere. Vă rog celelalte formațiuni politice să facă propunerile, dacă le fac. De fapt, trebuie să le facă pentru că trebuie să avem și al doilea viceprimar. Da, domnule președinte, din partea consilierilor locali ai Partidului AUR, o să propunem pe domnul consilier Cosmin Corâțu. Așa cum a spus, este rezultatul alegerilor. Considerăm că suntem îndreptățiți și suntem, până la urmă, reprezentanții a unui grup de locuitori ai municipiului Craiova care s-au situat, care și-au exprimat această opțiune pentru locul al doilea din locurile de consilieri locali. Aceasta este propunerea noastră. Am înțeles, vă mulțumesc, domnul Sandu Gâdăr. Altă propunere mai avem? Da, doamna Neagu, bineînțeles. Pe domnul Belu. Doamna Neagu face... Pe domnul Belu. Ionuț? Ionuț, da. Ok. Grupul PNL? Nu avem propuneri. Vă mulțumesc mult de tot. Și acum, în timp ce se distribuie buletinele de vot pentru cele 4 puncte, o să începem să facem această operațiune, dar să și discutăm. Avem și 33. Păi și le-am spus toate, 30, de la 30. Nu. Să le și citez? Să le citesc? Păi punctul 33... Bine, am spus că oamenii le știu, pentru că deja au mapele și știu proiectele de hotărâre care sunt cuprinse între 31 și 34. Bine. Toți consilierii care vin la ședință sunt foarte bine pregătiți. Da. Comisia de numărare, vă rog să începem să ne facem... Domnul Nicolicea, domnul Iliescu, domnul Andrei, domnul Păun, domnul Câplea, doamna Neagu și domnul Marinescu Octavian. Bun. Comisia. Deci doamna Neagu este în comisie. Bine că este în comisie. Haideți, avem să reluăm cumva discuțiile pentru punctul 30 și avem un punct pentru desemnarea reprezentantului Craiova, de municipiului Craiova în adunarea generală la Salubritate Craiova SRL. Avem discuții aici? Nu avem discuții, vă mulțumesc. Avem voturi împotrivă? Se abține cineva? Nu? Doamna secretar. Doamna secretar, să menționăm că avem unanimitate, că n-a ridicat nimeni mâna. Vă mulțumesc. Deci repetăm să nu pățim ca data trecută. 30 da e da și se bifează. Nu e nu, se bifează. De aceea aveți căsuță. Deci nu mai scrieți pe da sau pe nu, sau nu încercuiți invers, sau nu le lăsați nefăcut. Lăsarea nebifată înseamnă vot anulat. Da? Deci exercitarea înseamnă da sau nu. Tăiați tot și rămâne doar cea anume opțiunea valabilă. Pot să fac eu un exemplu și să le dau Da. Haideți, bifați, dați și eu cine e gata ne spune. Belu și... Corâțu și Belu, da, făcăți. Deci, eu nu mai țin minte cum a fost la mine. Deci avem prin tot și rămâne decât Corâțu, da.
Și rămâne da.
Comisia de validare. Comisia de validare, domnule președinte, vă rog să luați cuvântul și să spuneți care este rezultatul votului pentru toate cele 4 puncte. În urma analizării voturilor s-a constatat următoarea situație. Domnul Ghiță Robert George, pentru 19 voturi, împotrivă 5 voturi și nule 2 voturi. Deci pentru domnul Corâțu, pentru domnul Ghiță, pentru domnul 30. Punctul 30. Pentru domnul 30, da, pardon. Pentru domnul Tănăsescu Marcel, pentru 21, împotrivă 3, voturi nule 2. Pentru domnul Butari Mihai Vlad, pentru 18, împotrivă 6, nule 2. Da. Pentru domnul Cosmin Corâțu, pentru 19, împotrivă 6, nule 1. Pentru domnul Belu Ion, pentru 6, 19, împotrivă. Da, vă mulțumim, domnule președinte. Supunem la vot toate aceste hotărâri. Da, domnul Sas, vă rog. Foarte scurt, vreau și eu să iau cuvântul. Constat formarea unei noi coaliții în Consiliul Local. Urez succes noi echipe care conduce Primăria Craiova, însă constat că această nouă coaliție este contrară declarațiilor publice făcute atât la nivel național, cât și la nivel local de către liderii politici ai formațiunilor respective. Mulțumesc. Da, domnul Sas, nu este o coaliție, este efectiv rezultatul votului din Consiliul Local și dumneavoastră ați votat, toată lumea de aici a votat. Este un rezultat pe care dumneavoastră l-ați un vot l-ați dat și l-am obținut noi împreună. Bun, deci am votat 30 la 34. Bun. Mai departe avem proiectul, ultimul punct pe ordinea de zi, diverse și interpelări. Dacă avem o discuție, da, doamna Neagu, și avem și, da, doamna Motocu, imediat. Doamna Neagu, scurt, vă rog. Pe scurt, doar întrebări. Răspunsurile le aștept scris, dar mai repede de 30 de zile. Vă rog nu, o să ne facem cât putem de repede, da. Da? Da. Domnul Daniel Aurel întreabă, când se termină de introdus canalizarea începută cu 3 ani în urmă pe strada Plaiul Vulcănești și drumul apelor și când se asfaltează zona? Am înțeles. Da? Am înțeles, da. Doamna Maria Bejan. Doamna Maria Bejan întreabă, când va intra în vigoare noul PUG? Doamna locuiește în cartierul Gârlești. Nu sunt date personale, haideți să ne oprim la datele personale. Nu, ca să înțeleg. E vorba și de impozit aici. Da, ziceți. Bun, mulțumesc. Da. Deci când va intra în vigoare noul PUG? Doamna Zanfir Maria întreabă, de ce traseul autobuzului 2B Cernele are cap de linie doar Piața Centrală și nu pod electro, așa cum circula acum câțiva ani din cartierul Brestei, care acum este mai populat. Și spune, motivează că zilnic adulți și copii circulă dincolo de Piața Centrală către Spitalul de Neurologie și dacă s-ar putea măcar să se introducă din oră în oră. Bun. Mai sunt multe... Două. Am înțeles. Domnul Radu Laurențiu întreabă, când veți introduce o linie de autobuz care să traverseze orașul de la nord la sud cu traseu prin noua stradă Traian Lalescu Henri Coandă? Da. Și domnul, aici sunt mai mulți cetățeni din bariera Vâlcii, continuă să acuze Termocet 2 de la depoluarea aerului cu cenușă. Ce noutăți mai avem de la colegul dumneavoastră, domnul ministru al economiei, Bogdan Gruia? Da, până acum a fost ministru de la alt partid. Bun, vă mulțumim. Am și eu. Vreau să vă rog frumos, m-au rugat de la Potelu să faceți, vă rugăm frumos, cadastru pentru a-și putea cumpăra și cei de acolo, de la ANL-uri, locuințele. S-a notat, doamna Ungureanu, vă mulțumim. Doamna Motocu, vă rog. Nu mai este nicio întrebare. Vă mulțumesc mult, domnule președinte. Da, doamna Motocu, vă rog. Vreau să fac o clarificare legată de afirmația doamnei consilier Neagu referitoare la declarația doamnei primar. Abia acum am văzut declarația doamnei primar. Doamna consilier, sunteți în eroare. Doamna primar, la momentul respectiv, afirma că s-au implementat proiecte pe prioritatea 4 în proporție de 55%, ceea ce era perfect corect. Rețineți,
Prioritatea 4.1 nu a însemnat numai depou, au fost încă multe alte investiții care la momentul respectiv, în 2022, când doamna declară, erau într-adevăr implementate în proporție de 55% și care până la finalul anului 2023, repet, mai puțin depou, au fost implementate în totalitate. Deci, nu, doamna primar nu s-a referit la gradul sau procentul de implementare al proiectului de reabilitare a depoului, ci procentul de implementare al proiectelor finanțate pe prioritatea 4.1, mobilitate durabilă. Păi și astăzi am aprobat 3 proiecte tot pe prioritatea 4 din aceleași de acum 6 ani. Doamna Neagu, era o clarificare și atât. Eu zic să mai revedeți declarațiile, doamne. Înainte să declar ședința închisă, vreau să-l felicit pe colegul nostru, doamna Motocu. Vreau să-l felicit pe domnul Cărâțu pentru funcția obținută și vreau să mai fac o precizare. Șetul este la Ministerul Energiei și este încă la Liberal și vă mulțumesc mult de tot.